Salut, fraților! Reveniți din cald în frig, e normal, e firesc, este anotimpul așa, când bai frig, bai cald, ba dimineața nu știm ce să te îmbraci. Bun, hai să trecem la temă. Astăzi ținea foarte mult să testăm atenția moldovenilor, atenția cetățenilor Republicii Moldova. Știm foarte bine că la capitolul exprimare stăm mai prost, la capitolul atenție probabil la fel stăm prost. Testăm asta astăzi, pentru că vreau să întreb ce a făcut Ștefan cel Mare pentru Republica Moldova. Răspunsul, deși este nimic, pentru că el a făcut pentru țara Moldovei, nu pentru Republică. Vedem dacă lumea își dă seama despre acest lucru. Ce a făcut Ștefan cel Mare pentru Republica Moldova? El a scăpat țara de otomani și o învins atunci când oștile otomani au năvălit asupra noastră și el cu puterea, cu oastea poporului a învins dușmanii care ne-au năvălit. Bravo! Nota 10 și nota 2, pentru că eu am întrebat ce a făcut Ștefan cel Mare pentru Republica Moldova. Dar el nu a făcut nimic pentru Republica Moldova, el a făcut pentru țara Moldovei. Doamnă profesoară, câte un 2 la tăți. Băi, n-ai cum să te superi pe copii, că copiii sunt o chestie frumoasă. Copiii, cel puțin ați observat, copiii știu istoria, mai mult probabil decât o știu maturii. Domn Valeriu, ce a făcut Ștefan cel Mare pentru Republica Moldova? Ce-a făcut Ștefan cel Mare, dacă eu nu știu cam ce-a făcut, dar știu că a dus multe războaie. Așa, bun, încă? Dar restul... Nu știu. O ținut Moldova cum a putut, eu de unde știu. Dar și el o ținut-o, ea ca ește n-o țin, dar el o ținut-o. Nu țin, nici nu o să o ții. Fură mult. Fură. Asta e tare mult, asta îmi pare rău de țara noastră. Ștefan сделал хорошо. Ok, bun. И надеялся на... Bun, mersi, da, bun, mersi. Aici nu știu cum să-i spui. Для Республики Moldova Ștefan cel Mare niciего не сделал. А для țara Moldovei сделал многое. Ștefan cel Mare, atunci când era perioada când el lupta împotriva otomanilor, împotriva turcilor, se numea mai mult țară românească. Adică el nu a luptat concret pentru Republica Moldova, el a luptat pentru poporul român. Tu ești aproape de adevăr, foarte aproape. Adică pentru Republica Moldova el n-a făcut nimic, dar pentru țara Moldovei a făcut multe. Ceva de genul ăsta. Bravo. Iată, tu ai atenție. Valentina. Doamna Valentina, ce a făcut Ștefan cel Mare pentru Republica Moldova? Apără țara, o cărmuit. Încă? Dacă o cărmuit și apără țara, nu mai trebuie și nimic. Adică a făcut bine. Din istorie, da? Dar întrebarea e șmecheră. Ați auzit ce a făcut Ștefan cel Mare pentru Republica Moldova? Foarte șmecher. Foarte șmecheră. Pentru Republica Moldova n-a făcut nimic, dar pentru țara Moldovei a făcut tot ce i-a stat în putere. Da. Corect? Da. O zi bună vă doresc. Să trăiți. Să trăiți. S-a stăruit ca să nu ocupe alte popoare. Așa. Și ca să o păstreze să fie noastră. Păi, a băgat pe turci în reanimare. Pe atunci, da. Pe atunci, Spitalul Clinic Republican era. Eu cred că a făcut lumea să fie mai bună, să avem un oraș foarte frumos, curat. Ce a făcut Ștefan cel Mare? Da. Păi noi unde trăim? În țara asta care vrem să facem liber ca și la dânsul, pe timpul lui. Corect. De atâta să ne strângem în piață. Corect. Susțin jurnal TV pentru a că susține tot poporul aici. Contra venit turcilor. Bravo. Super. Aveți că întrebarea era șmecheră. Înțelegi ce a făcut pentru Republica Moldova? Pentru Republica Moldova nu a făcut nimic, dar pentru țara Moldovei a făcut multe. Corect? Atenția moldovenilor, stimați prieteni, după câte ați văzut și voi, este cam deocamdată la o notă de 6. Hai să spunem 6. Pentru că am avut și răspunsuri corecte. Băiatul care ne-a zis că, uite, pentru Republica Moldova nimic, dar pentru țara Moldovei a făcut multe. Noi vedem săptămâna viitoare de ce pe mașina poliției scrie poliția și săptămâna mai viitoare probabil o să și rezolvăm această chestie. De ce pe mașină scrie poliția. Hai, la revedere!